Vrei să înțelegi ce înseamnă analogic în lumea BMW? Nu te uiți la un M modern cu 17 moduri de rulare și ecrane cât un cinematograf. Te urci într-un E24 și dintr-o dată, toată lumea devine mai simplă și mult mai serioasă. Acesta este un 635 CSI din 1982 cu transmisie manuală și aer condiționat care chiar bagă rece, pentru că în anii 80 bavarezii încă știau să facă și inginerie și confort. Ha! Wow! Wow! Da, probabil mă credeți nebun acum, dar există o explicație pentru această reacție. Tocmai m-am dat jos din Ferrari 348 și m-am urcat într-un BMW E24, care este un super Grand Tourer pe care îl poți închiria la Analog Roads. Șesarul acesta clasic este un cruiser impresionant, cu bod de rechin și cu un 6 în linie care nu urlă isteric, ci cântă grav ca un bariton. Și te împinge cu o eleganță care ți amintește că asta nu e o mașină de circuit, ci un Grand Tourer în cel mai pur sens al cuvântului. Acum că mă recalibrez, încep să simt totuși că mașina este rapidă. BMW 635 CSI. Nu e Ferrari, nu este o mașină care să-ți dea senzații de adrenaline junkie la fiecare viraj, dar e un cupe mare, frumos și perfect de imperfect. A apărut în 1976 pe platforma seriei 5 E12 ca răspuns la dorința BMW de a face un Grand Tourer adevărat. Preluând ștafeta de la legendarul E9, seria 6 E24 a fost produs inițial la Karmann. Însă problemele de calitate și costurile mari ale acestei externalizări au făcut ca asamblarea să fie adusă in-house doar un an mai târziu. Apropo, seria 6 E24 este și cel mai longeviv model din istoria BMW, rămânând în producție timp de 13 ani. Bavarezii au tras de mașina asta și pentru a avea răgaz să dezvolte în anii 80 avionul ăla de E31, care la momentul apariției era un avion, după care oamenii i-au dat o tură cu el și au văzut că e de fapt vapor. Am niște prieteni care vor să mă troleze după această declarație, dar asta e realitatea. Mașina e grea. Acum, după Ferrari și ăsta mi se pare vapor. Dar mi se pare o mașină absolut superbă, interior-exterior. Am o singură problemă cu acest BMW. Că nu are montan central, că are montan central aici și că nu coboară sau că da, că e fix. Asta mă deranjează și n-ai senzația de hard top când deschizi geamul pe care o am eu în Mercedes. În schimb, din punct de vedere design exterior, este impecabil, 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 mai ales exemplarul ăsta.
Exemplarul acesta din 1982 a fost produs fix după împrospătarea tehnică pe care BMW i-a aplicat-o seriei 6 după primii 6 ani de producție. Estetic, nu sunt atât de multe noutăți, însă, pe dedesubt, au fost introduse numeroase îmbunătățiri de la seria 5 E28, în special la suspensie, pentru a oferi o ținută de drum mai sigură. De asemenea, interiorul a fost revizuit pentru a-l aduce mai aproape de stilul și de așteptările specifice anilor 80. O inovație importantă a fost și așa numitul Active Check Control, un conglomerat de martori luminoși aflat în stânga instrumentarului de bord care, la apăsarea unui buton, verifica funcționalitatea luminilor posterioare, nivelul antigelului, al lichidului de frână, al uleiului din motor și nivelul de uzură a plăcuțelor de frână. O altă tehnologie destul de avangardistă era calculul automat al intervalelor de schimb ale uleiului, în funcție de numărul de porniri și gradul de utilizare al motorului. Pe lângă instrumentarul de bord reorganizat, E24 a primit și un complex și costisitor computer de bord, martorul de service menționat anterior și un indicator de consum instantaneu pe care mai bine nu-l puneau, pentru că este de-a dreptul deprimant să vezi cu câtă sete se înfruptă cu benzină acest 635 CSI. Ia uite, acum consumă 12 și merg cu 70 la oră constant. Mișto? Și dacă bag piciorul, trage, dar consumul s-a dus la 30. Și acum am luat puțin piciorul, că vrem să mergem cu 100 și la 100 la oră constant am 14. Fain! Fain, îmi iubesc Mercedesul. E mai puțin gurmand din ce văd aici. Dar n-ai și de așteptat, asta e o injecție mai basic. Și o mașină cu o concepție mai clasică. De altă parte, exteriorul este minunat. De anii 70. Ce-ți dorești? Interiorul, nu pot să spun că m-au inspirat vreodată BMW-urile clasice la interior, dar e ok, e ergonomic, îmi place, uite. Consolă centrală îndreptată spre șofer. Ăsta e BMW 635 CSI. Elegant, lent când vrei să te simți aristocrat și totuși plin de mușchi când vrei să te încordezi un pic. Nu-ți cere să fie rău, nu te face să te simți mai presus decât legile fizicii, dar te ține conectat la drum. Hai că te împinge și ăsta. Dar nu e de, tocmai ca, nu e o mașină de luat viraje la limită. O mașină de luat viraje ok, adică într-un ritm alert, dar nu vrei, că se înclină, e mare, e pentru altceva. Dar motorul totuși, ia uzi-l, 6 în linie, e să cânte. Designul îi este atribuit lui Paul Bracq, rămas în istorie și pentru câteva modele celebre de la Mercedes-Benz, un tren de grand vitesse și niște Peugeot-uri. Nu știu alții cum sunt, dar pentru mine designul de BMW clasic e ăsta de rechin, de seria 6, de E24. Pentru că asta vedeam eu în copilărie, BMW-uri vechi, dar faine,
care de cele mai multe ori au foarte iubite, aranjate, mașini șmechere, mașini... Le vedeai că-s vechi, dar miroseau așa cumva a bogat, a om care știe și să o repare, pentru că, na, România lor 90, aveam noi mecanici de BMW de 24. Și cam asta e designul chintesențial de BMW clasic. Exceptul, bineînțeles, ursul, că și ăla e foarte comun, dar ăsta este ăla de bogați, de playboy, pentru că e un cupe mare cu nasul ăsta plecat în față. .635 CSI nu e pentru oameni care trag la limită. E pentru cei care vor să se plimbe cu stil, să audă cum cântă motorul 6 în linie și să simtă direcția exact așa cum e, directă, fără filtre. Este dovada că mașinile pot fi simple, frumoase și pline de caracter, fără găselnițe, doar tu, automobilul și asfaltul. Și dacă încă nu ți-ai dat seama cât de mult îți lipsește asta, este suficient să-l conduci măcar câteva minute. Te vei îndrăgosti în așa hal încât nu o să-ți mai vină să te dai jos de la volan. De aici și vorba, nu se mai fac cum se făceau odată.